dragii noștri, astăzi am ajuns în localitatea Mircea cu o frumoasă surpriză pentru Flavia. O frumusețe de fetiță care astăzi împlinește 8 anișori. Mergem să o felicităm cu tot dragul din partea mamei, să-i urăm un călduros și sincer la mulți ani și să-i facem ziua mai frumoasă. Rămâneți alături de noi să vedem cum va reacționa la frumoasa surpriză. Sunt Flavia, îți vrea surpriza domiciliului sălaș. Și cineva drag mi-a trimis cu cadourile astea pentru cine astăzi? Și cine i-a trimis? Bănuiești cine i-a trimis? Cine? Hai să vedem, am o melodie și pe aia spune cine, da? Oare poți să ții? A, numai să ții bine, da? Da. Și dă la tata florile. Așa. Hai să vedem. Da. Frumoasa mea, la mulți ani de ziua ta. Ce mare te-ai făcut copii, cât te privesc, mă văd pe mine. Te-am luat din viața mea, soapte tu și risa. Sigura mea la tinere, doar tu mă țin în picioare. E zeița pe o pată, la fel de frumoasă de fața. E bun să-ți mulțumesc. Această odie este dedicată din partea cele mai fericite mămici, Adina Popescu, pentru scumpa ei fetiță, pentru Julia Queen. La mulți ani, Julia! Ești cel mai frumos copil, cât te iesc, chiar te susțin. Voi sta doar în lumea ta, să nu-ți lipsească ceva. Te voi plăpâși la mereu, să nu plăci ca să plângi eu. Tu ești toată mina mea, la mulți ani, pătria mea. Cum e zeița pe o pată, la fel de frumoasă mi-e fața. Aveam un mesaj pentru tine. Draga mea fetiță, uneori am greșit față de tine, uneori te-a făcut să plângi. Vreau să știi că sunt om și că mai greșesc și eu. Dar ce trebuie să nu uiți niciodată e că întotdeauna ți-am vrut binele. Nu uita cât de mult te iubesc, fie că toată frumusețea acestei lumi să se reflecte în ochii tăi. La mulți ani, prințesa mea! Cu drag, mama. Ai avut dreptate că e de la mama ta. Dacă dorești și draga mea fetiță, ceva, mamei tale. Spune, mami, că iubești. Ce vrei tu, aia poți să-i transmiți, că o să vadă mami videoclipul ăsta mai târziu. Că iubești. Îi transmiți tu mai târziu. La mulți ani spunem și noi să crești mare, că frumoasă ești și să fii sănătoasă. Să vină mama acasă, da? Da, zi, tati.